Electoratul timișean îl vede pe Nicolae Robu primar al orașului de pe Bega. Liderul liberal îl devansează în sondaj pe Gheorghe Ciuhandu. Pe următoarele locuri se situează în ordine Ovidiu Ciuhandu de la PDL, actualul viceprimar Sorin Grindeanu de la PSD și Maria Grapini de la PC. Rezultate neașteptate, susține Robu, care și-a anunțat recent intenția de a candida pentru fotoliul de primar. Sunt peste așteptările mele, având în vedere că eu nu am fost prezent în conștiința cetățenilor Timișoarei în postura de candidat la primăria Timișoare, pentru că n-am afirmat că voi fi candidat decât acum, de dată foarte recentă, m-am așteptat să nu iau un scor prea bun. La Consiliul Județean Timiș și la Consiliul Local Timișoara, cifrele arată că USL are prima șansă. La Consiliul Local, spre exemplu, PNL este cu 12% în fața celor de la PDL. Chestionarul liberalilor a fost efectuat primul în perioada 9-23 iunie de specialiștii de la firma Gallup. Sondajul PSD Timiș s-a încheiat în urmă cu câteva zile, iar în cursul săptămânii următoare sunt așteptate și rezultatele.